Ne aflăm încă pe înălțimile Pamirului și trebuie să spunem că ne impresionează măreția și duritatea acestui peisaj. Este, fără îndoială, cel mai neprielnic mediu în care am fost până acum și ne-am simțit total nepregătiți pentru a-i face față. Ne impresionează cât de izolate și de sărace sunt satele de aici. Ne impresionează copiii care n-au o alimentație corespunzătoare, n-au haine, n-au nici jucării. Cum poate un loc să-ți transmită sentimente așa contradictorii? Ne uluiește atâta măreție și ne întristează sărăcia și bunătatea pe care ne-o arată pamirezii. Bun venit la un episod special dintr-un loc tot atât de special, ținuturile înalte ale Pamirului. Pentru că, sincer, dacă aș fi fost eu la volan, nu scăpam de aici, nerăsturnați. Aceasta este cea mai izolată parte a Pamirului și cea mai înaltă. Să cumperi motorină pe Pamir e o aventură. Ce tare! Ieri am avut 10% umiditate. Satul acesta în care am venit să umplem apă trebuie să fie unul dintre cele mai sărace pe care le-am văzut vreodată. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat către est pe drumul mătăsii. Apasă butonul abonare și vino cu noi în această călătorie epică. Cu siguranță aceasta este cea mai izolată parte a Pamirului și cea mai înaltă. E o rază de 150 de kilometri între Caracol și Murgab, nu este nicio localitate. Da, de aceea e și un pic periculos, pentru că dacă se întâmplă ceva cu mașina sau dacă se întâmplă ceva ție, nu trece nimeni pe aici. Am văzut 2 mașini astăzi. Da, nu are cine să te ajute, ești singur. Regiunea autonomă Gorno-Badakhshan sau Badakhshanul de munte acoperă întreaga parte de est a Tajikistanului și se învecinează cu regiunea autonomă uigură Xinjiang din China la est, provincia Badakhshan din Afganistan la sud și cu regiunea Osh din Kârgâzstan la nord. Cele mai mari altitudini din regiune se află în munții Pamir, supranumiți acoperișul lumii de către localnici, și situați la confluența cu alți munți notabili, și anume Tian Shan, Karakoram, Kunlun, Hindu Kush și lanțurile muntoase Himalaya. Sunt printre cei mai înalți munți ai lumii. 3 dintre cele 5 vârfuri de peste 7000 de metri din Asia Centrală se găsesc aici. Noi avem visul acesta să venim pe Pamir de câțiva ani și de câțiva ani tot urmărim documentare despre această zonă. Și pentru noi e incredibil să fim aici, în satele și în orașele astea despre care am văzut atâtea documentare. Nu știu, parcă e desprinsă din altă lume partea aceasta de Pamir. Ne-am oprit în Murgab, al doilea oraș ca mărime de pe Pamir, și are într-adevăr mai multă infrastructură decât Caracol, primul sat pe care l-am întâlnit noi când am intrat în Tajikistan, și are și câteva magazine, dar totuși e impresionant câtă sărăcie e aici. Am fost într-o piață tipică zonei din Asia Centrală, adică o piață din containere. Am venit aici pentru a găsi cartelă, după care ne-am învârtit puțin prin piață, am cumpărat o înghețată
Am privit fețele oamenilor, o experiență foarte interesantă. Da, cam închis la ora asta. A fost cam târziu. Da. Și Trebuia să venim mai dimineață. Și n-am găsit nici pâine, măcar atâta lucru. O să mergem să punem apă în camper, pentru că nu prea mai avem. E foarte vântos, bineînțeles, așa a fost de când am intrat. Vânt mult și praf, am ajuns la 3700 de metri altitudine, Murgabi la 3700 de metri. Să cumperi motorină pe Pamir și mai ales în partea aceasta către capătul Pamirului e o aventură. Așa cum ați văzut, se vinde motorina din niște bidoane mai mari, nu de la o benzinărie oficială. Prețul este de 5 lei și 50 de bani, cam așa. Ei zic că e motorină de la Gazprom și știm de la alți călători că e de o calitate bună. Nu am face lucrul acesta dacă am avea de unde să cumpărăm din altă parte, dar toată lumea cumpără așa, în felul acesta, din bidon, de la localnicii care se ocupă cu treaba asta. Deci așa am făcut și noi. După o noapte petrecută în Murgab, mergem către un vechi observator rusesc, care bineînțeles acum e părăsit. E un pretext să mergem până acolo, pentru că probabil cel mai interesant e drumul. Mergem printr-o vale care e străjuită în stânga, în dreapta de niște munți cu forme interesante. Mi se pare așa că parcă arată... Și culorile sunt interesante, dar și unii dintre munți arată de parcă ar fi spatele unor iguane, parcă ar avea solzi pe ei. Vremea e frumoasă, drumul e bun, fericiți că suntem pe Pamir. Am avut un pic de cumpănă cu Hans, n-a putut să urce și a trebuit să ne întoarcem de la jumătatea Pantei. Norocul nostru că Claudiu a reușit să manevreze mașina foarte bine, dar am tras o sperietură zdravănă. Du-te încolo, încolo, încolo! Nu așa, așa, așa! Încet!
Așa, merge așa. Normal, astfel de pante nu ar trebui să pună o problemă pentru Hans, dar probabil și pentru faptul că suntem mega încărcați. Mașina e foarte grea și mai suntem și la 4000 de metri altitudine, 4200 chiar. Probabil că nu are puterea obișnuită. Așa că da, am tremurat un pic, dar acum e din nou în siguranță jos. Dacă n-am putut urca cu Hans, trebuie să urcăm pe jos. Dar cred că am mai spus, la altitudinea asta, orice mic efort e deja prea mare. Suntem de-abia la jumatea pantei și deja nu mai putem să respirăm. Uitați-vă cât de sus suntem și urcarea încă nu s-a terminat. Se vede Hans acolo jos. Sincer, cred că era cam nerealist din partea noastră să urcăm până aici. Deci pentru asta e low gear. Da. Și din nou, ce ne-a salvat? Abilitatea lui Claudiu. Abilitățile lui Claudiu de șofer. Pentru că, sincer, dacă aș fi fost eu la volan, nu scăpam de aici, nerăsturnați. Nu știu dacă îți mă aud, dar e atât de frumos locul ăsta. Observatorul e mic și un pic dezamăgitor, dar priveliștea din jur e nemaipomenită. Ia uitați-vă cum se văd munții înzăpeziți. E încuiat totul. E clar că nu mai funcționează de ceva timp. E cineva acasă? Ce se vede? Mai e ceva echipament? Da, e ceva, nu-mi dau seama ce. Ia! Foarte tare peisajul de aici de sus, incredibil de frumos. Ce păcat că noi n-am putut urca cu Hans, dar am făcut un pic de mișcare pe care sincer nu ne-o doream. Ne-o doream, Clauis? Nu chiar? Nu chiar, la 4200, nu prea. Dar ce să faci? Asta e, are și Hans limitele lui. Crezi că e de marmote acolo? Cineva a spart geamul. Cred că astea erau cabanele în care locuiau cei care aveau grijă de observator. Probabil. De fapt, întregul platou arată ca și când ar fi un platou de filmare abandonat. Aveau generator, aveau curent, pentru că am văzut fire și cu siguranță și pentru observatori era nevoie de curent. De când crezi că e locul ăsta? Din anii 70. O să căutăm ceva informații pe net dacă găsim, că aici nu e nicio informație. Ieri am întâlnit un cuplu de spanioli, dacă vedeți acolo un camper Hilux cu celulă. I-am cunoscut ieri și de ieri ne tot întâlnim. Ia uitați ce am găsit. Foarte tare, a? Da. Ne simțim așa ca în parcul de distracții, parcă găsim comori aici. Tu care te pricepi la mașini, ce crezi că era asta? O șenilată. O șenilată, ok. O foloseau ca plug, probabil. Sigur are 50 de ani vechime. Că nu mai e bine. Dacă nu mai e bine. Nu cred că poți să intri și înăuntru.
e un hublou deasupra ta? Da. Ce tare! Scrie ceva rusește, dacă am ști. Scrie și aici, scrie și aici. Ia ce e aici. Am găsit niște șuruburi. Ia. Și un nit. Foarte tare treaba asta. Scrie ceva aici, dar cine înțelege? Sau scria ceva. Scria. Și acolo un camaz, cred că e. Era deschis lacătul? Da. Normal, că tu nu știi să spargi lacăte. Fac pariu cu foarte puțină mentenanță, generatorul ăsta ar porni din nou. Probabil. Nu mă îndoiesc, nu cum sunt pereții. Afumați și tavană. Zi tu că nu te simți într-un... Două generatoare. Spune tu că nu te simți într-un platou de filmare. Asta e foarte... Uite, un panou. Ale panou electric. Panou electric, stai că nu știu dacă se vede foarte bine. Acum. Și asta ce e? Rezervorul de motorină? Cred că da. Miroase a motorină. Nu știu dacă or fi motorină, or fi pe benzină, n-am idee sigur. Sau unul așa, că sunt două. Aici e unul și acolo mai e încă unul. Ăsta cred că sigur este diesel. Nu știu celălalt. Foarte neașteptată plimbarea asta a noastră de astăzi. Am crezut că nu se întâmple prea multe și uite, am avut numai peripeții. E impresionant cum arată tavanul. Nu a mai fost nimeni aici de ani de zile să șteargă praful. Dar cu toate astea nu sunt foarte ruginite. Foarte interesant. Aici avem o jumătate de sticlă de Coca-Cola? Da. Ok. Coca-Cola Vanilla, deci nu e părăsit chiar de... Sigur, Coca-Cola își face simțită prezența peste tot. Uite cum arată întrerupătorul, e camuflat de negru ce e. La fel ca toți pereții. Let's go! Noi nu vrei să punem în funcțiune un generator? De ce? Facem ziua mai interesantă. Avem generatorul nostru solar. Uite cum se aude vântul prin ferestrele astea. Frumoasă și poarta. Clădirea aceasta care se vede în dreapta este clădirea dormitoarelor și a bucătăriei. Nimic interesant înăuntru. Altceva voiam să vă arăt. Uitați-vă la priveliștea aceasta. Ce vedere aveau oamenii aceștia de la fereastra dormitorului. Și ne-am mai gândit la un lucru. Cât de grele trebuie să fi fost iernile aici, fără niciun fel de distracție. Probabil că vodka era singura distracție. Suntem la 4200 de metri altitudine, cu siguranță ninge aici metri de zăpadă. Intrăm din nou pe Pamir Highway, acest drum care până nu de mult era considerat al doilea din lume ca înălțime.
De la observator la Aliciur, următorul sat din drumul nostru, sunt numai 100 de kilometri. 100 de kilometri pe care însă îi parcurgem în 3 ore, pentru că, chiar dacă aici Pamir Highway e încă asfaltată, nu se poate merge cu mai mult de 30 de km la oră din cauza gropilor. N-avem nicio grabă, dar un astfel de drum te obosește foarte tare. Cel puțin nu e trafic, iar munții Pamirului sunt atât de frumoși. Încă nu ne vine să credem că suntem aici, unde puțini ajung, pentru că Pamirul nu e pentru turismul în masă, e pentru călătorii care nu aleg calea ușoară. La Aliciur ieșim din nou de pe M41 și mergem către Buluncul, pe un drum cu dealuri și văi, pe alocuri mlăștinos, dar în general e același teren arid, deșertic, prezent în partea înaltă a Pamirului. Trecem pe lângă un sat minuscul cu case din chirpici care nu sunt nici măcar văruite și cred că dacă n-am fi văzut copii în drum, ne-am fi gândit că nu mai locuiește nimeni acolo de mult. Acesta este locul nostru de campare pentru astăzi. Am avut o zi foarte lungă și foarte grea. Ne-am făcut noi prea mulți kilometri, dar ne-a obosit foarte tare aceste drumuri ale Tajikistanului. În primul rând vreo 100 de kilometri pe M41, care au fost extrem de grei, foarte denivelați și cu multe gropi, iar apoi am intrat pe un drum de macadam pe care am crezut că nu putem să-l ducem la capăt. De vreo 2 ori mi s-a părut că e foarte abrupt, de vreo 2 ori au fost mlaștini pe care a trebuit să le trecem. Terenul arată foarte rău, în cazul în care plouă aici va fi grav, noi nu putem să ieșim. Sperăm că nu o să fie așa cazul. Suntem în dreptul unui geyser. Nimic impresionant, un geyser, dar noi am vrut să ieșim de pe M41 și să stăm undeva în natură o zi, pentru că suntem deja foarte obosiți după aceste drumuri ale Tajikistanului. Sperăm mâine să avem vreme frumoasă și să putem să ne odihnim. Bună dimineața! Din acest loc minunat, se numește lacul Buluncul și acolo
Peste lac se vede și satul Buluncul. Foarte frumos arată dimineața înainte să înceapă vântul, care am observat că întotdeauna începe după ora 12. Suntem încă în ținuturile înalte ale Pamirului, încă în jur de 3900-4000 de metri și resimțim cât de cât această înălțime cu piele uscată, nas uscat, gât uscat, din cauza vântului și a umidității care este foarte, foarte scăzută. Ieri am avut 10% umiditate. De asemenea, ne curge sânge din nas atunci când ne suflăm nasul, suntem și un pic răciți. E clar că e un mediu aspru și că noi nu suntem făcuți pentru mediul acesta, asta e clar. Dar uitați-vă cât e de frumos. Minunată priveliștea aceasta, spuneți și voi. Apa e calmă, se oglindesc munții în lac. Satul acesta în care am venit să umplem apă trebuie să fie unul dintre cele mai sărace pe care le-am văzut vreodată. Puține case, dar totuși foarte mulți copii. Le-am dat câteva bomboane pe care le-am cumpărat în Kârgâzstan pentru ei. Și s-au strâns toți pe lângă noi. Toată lumea a venit să ia apă. Și, nu știu, te copleșește atâta sărăcie. Nu au nimic aici, au doar un magazin unde o să mergem și noi și unde nu cred să găsim mare lucru, pentru că niciodată nu e mai mult decât pâine și biscuiți și în rest legume nu, fructe nu. Tocmai am primit acești castraveți fără bani de la oamenii aceștia care sunt extrem de săraci. Am vrut să le plătim și nu vor să ne ia banii. Au fost de 2 ori mai mulți castraveți de a le-am dat și spaniolilor. De aici, din solarul acesta, mi se pare incredibil de generos. Adică cum poți să faci lucrul ăsta când tu trăiești dintr-un magazin unde ar trebui să faci bani, nu? Te duci să le dai niște bani, Claus, du-te și să le, nu știu, 10 somonii, 5 somonii, nu știu, mi se pare normal. Incredibil. Cel mai mult ne impresionează satele de pe Pamir și copiii. Trăiesc aici sus, la 4000 de metri altitudine, mai mult sau mai puțin, unde nu crește nimic. Trăiesc cu foarte puțin. În satul acesta există câteva zeci de familii și o mulțime de copii, mult mai mulți decât ar fi fost în România. Au un puț de apă, un fileu de volei pentru copii, un mic magazin și o școală. Există întotdeauna o școală și un fileu de volei în orice sat din Tajikistan. Și asta e tot. Oamenii sunt obișnuiți să trăiască izolați. Cresc iaci de la care folosesc tot, laptele, carnea, părul și balega. Iarna, la Buluncul, temperatura scade adesea până la minus 50 de grade. De altfel, acesta este satul cel mai friguros din toate statele ex-sovietice. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare